Te rog mult să te abonezi și să apeși pe clopoțel. Doar așa nu vei pierde niciun episod. Numele meu este Camelia, iar această poveste începe într-o dimineață obișnuită, când viața mea a luat o întorsătură neașteptată. Lucram ca manager într-o companie internațională și, în urma unui proiect important, am fost trimisă într-o delegație în Italia. Era o oportunitate pe care nu o puteam refuza, dar nu aveam idee că în acea călătorie voi descoperi o latură a mea pe care nu o cunoscusem. Călătoria a început cu entuziasm, iar eu și colegii mei am ajuns la hotelul unde eram cazați pentru următoarele zile. M-am simțit nervoasă, dar și plină de energie, deoarece urma să întâlnesc parteneri de afaceri și să discut despre viitorul companiei noastre. În acea seară, după o zi lungă de întâlniri, am decis să ieșim să luăm cina împreună. Atmosfera din restaurant era vibrantă, iar muzica se îmbina perfect cu râsetele și conversațiile noastre. Între colegii de muncă se afla și el, Andrei, șeful meu. Era un bărbat carismatic, cu un zâmbet captivant și o prezență care atrăgea atenția. Deși era căsătorit, nu am putut să nu simt o atracție inexplicabilă față de el. La sfârșitul serii, când ne-am întors la hotel, m-am simțit mai aproape de el decât oricând. După câteva zile de întâlniri și întâlniri de afaceri, Andrei m-a invitat la o plimbare pe malul mării. Soarele apunea, iar atmosfera era perfectă pentru o conversație deschisă. Pe măsură ce ne plimbam, am început să discutăm despre viețile noastre, despre aspirațiile și visurile noastre. Am simțit că între noi există o conexiune profundă, o chimie pe care nu o mai experimentasem până atunci. A fost o seară magică, dar, în același timp, m-am simțit vinovată. Era căsătorit și nu ar fi fost corect să încep o relație cu el. Cu toate acestea, atracția dintre noi părea să crească de la o clipă la alta. În cele din urmă, Andrei m-a invitat în camera lui pentru a continua discuția. M-am simțit sfâșiată între dorința de a-i fi aproape și conștiința că făceam ceva greșit. Când am ajuns în cameră, am simțit o tensiune electrizantă în aer. Conversația noastră a devenit din ce în ce mai personală, iar privirile noastre s-au întâlnit. Apoi, fără să ne dăm seama, ne-am apropiat unul de celălalt. M-a sărutat, iar în acel moment, toate temerile mele s-au evaporat. Am fost prinsă într-o furtună de emoții, dorințe și pasiuni. Am petrecut noaptea împreună, lăsându-ne purtați de valurile iubirii interzise. A fost o experiență intensă, dar, în același timp, devastatoare. În dimineața următoare, am realizat că trebuia să ne întoarcem la realitate. Am vorbit despre ceea ce s-a întâmplat, iar Andrei mi-a spus că nu își putea părăsi soția și că nu dorea să mă rănească. M-am simțit frântă, dar, în același timp, am înțeles decizia lui. Cu toate acestea, nu am putut să-mi ascund sentimentele. Deși încercam să-mi continui viața și să mă întorc la rutina mea obișnuită, gândurile la Andrei nu mă lăsau în pace. Fiecare zi era o luptă între dorința de a-l avea în viața mea și conștiința că nu era liber să fie cu mine. M-am întors acasă, dar inima mea rămăsese în Italia. Timpul a trecut, dar am fost incapabilă să-l uit pe Andrei. Era o parte din mine, iar amintirile noastre mă urmăreau ca o umbră. În fiecare zi, încercam să-mi continui viața, să-mi îndeplinesc responsabilitățile și să-mi onorez căsnicea, dar gândurile la el deveneau din ce în ce mai insuportabile. După câteva luni, m-am decis să-l contactez pe Andrei, dorind să aflu cum se simte și dacă mai gândește la noi. Am aflat că și el suferea din cauza distanței și că și-a dorit să mă revadă. Am stabilit o întâlnire discretă, iar când ne-am întâlnit, totul a revenit la normal. Am realizat că atracția noastră era încă vie, dar, în același timp, am fost copăleșită de sentimentul de vinovăție. Ne-am întâlnit din nou, iar fiecare întâlnire era o combinație de bucurie și disperare. Mă simțeam prinsă într-un cerc vicios, dar nu puteam renunța la el. Într-o seară, în timp ce ne plimbam, Andrei mi-a mărturisit că nu mai poate trăi fără mine și că vrea să își încheie căsnicea.
Eram atât de fericită, dar în același timp mă temeam de repercusiunile acestei alegeri. Cu toate acestea, am știut că trebuie să fac o alegere. Dacă voiam să fiu fericită cu Andrei, trebuia să renunț la viața mea actuală. Am decis să îi povestesc soțului meu despre ceea ce s-a întâmplat. A fost o conversație dificilă, plină de lacrimi și durere, dar am realizat că sinceritatea era calea de a merge mai departe. După acea discuție, am simțit o eliberare. Deși mi-a fost greu să renunț la căsnicie, știam că nu mai puteam trăi o viață bazată pe minciuni. Andrei și cu mine am început o nouă viață împreună, dar am învățat că dragostea adevărată vine cu responsabilitate și asumare. Am realizat că, deși aventura noastră a fost inițial interzisă, a dus la o relație profundă și sinceră, bazată pe încredere și onestitate. Viața mea s-a schimbat complet, dar, în adâncul meu, am știut că totul a fost pentru un motiv. Am învățat să iubesc cu adevărat și să fiu deschisă în fața noilor începuturi.